Prieteni, apreciez grija voastră, vorbesc serios, dar voi fi foarte atentă. Și chiar voi m-ați învățat asta. Vă iubesc pentru că vă pasă. Acum, la o parte. Am nevoie de o parolă. Stați puțin. Se petrece ceva. Wow! E super! Până acum n-am mai făcut asta. Priviți! Unicornul ăla trebuie să fie al meu! Trebuie să găsesc ultima piesă din trompetusă. Ea ne poate salva. Wow! Am mai strălucit vreodată așa? Nu. Se pare că mă voi întoarce încă o dată. Ce scrie? E nevoie de tine mai mult ca niciodată. Bună, Mia! Spune parola. E nevoie de tine mai mult ca niciodată. Sper să fii atentă.